Мне было бы тут на нашу мелу. На ай каждый такой фото на ультиму. Каждый бы тут на нашу один инкшнод достав для урденции. Ты было терапия пусть вот для гору. Вот здесь трусь его мучала. Вот это фрат гаимли. Вот это фрат годин. Вот это фрат бали. А мы сюда чтобы тут до манкас, там кыт спать. Но и не тем, и тем, я как-то у меня у скрестели плыть махала. Ведь или ты один толкал, потом надо скрестели плыть. А мы у меня тем, и шадом, гадшу, там кует. Ела бы тут же и терапия на шелу. Vineri am fost la Stefan Borcu în Așelu, am luat în îndreptar la Chișinău, dar vineri seara m-am dus la Așelu ca să-l gătesc pentru să-l duc să-l fac Chișinău la spal, dar eu cum al bătesc tatăl să mă vrea din mure din elă, din mure din elă. Și nimeni ne câstrentez. Noi avem un magazin și îi mai apas de deși. Și vine și biserica lui vrea. Ulă, iară, rage, ca să-i zici ceva, să zici că nu-i frumos, dacă ai zis că nu-i frumos, sare la bătaie. Vine și e marfă. Toporul magazinul a tratat-o și știi pe rețetă pălituri de topor. Și pe marfă. Fără bani. El a prins atacii de mine. Deși în mine se închide cap. Foarte deși. La bătaie și la amenințări. Că sunt aia ghetă. Sunt pe evoc la casă. Știi? Multe amenințări. Băietul vine acasă de la joacă. Și îl întreba dacă tata e acasă. Dar bărbatul meu nu era în momentul acasă. Că a venit târziu acasă. Și el a zis așa, de ce mă mișinești? Că eu știu precis că tata e acasă. Pe spune băiatul, știi că e acasă dacă îl vin de la joc. M-am pălit după captare, că eu am venit plângând de acasă. M-am iacat, dar mă spun cum îi spun, e sa de zi, cum m-am pălit. Și băiatul meu m-am pălit că trebuie să ducă la Moscova și eu format pe coastele. În momentul noi avem în privința lui două plângeri care le examinăm. Pe plângere este pornită o cauză penală. Pe altă plângere nu este pornită urmărire penală din motiv că este nevoie de niște acțiuni obligatorie și legate de stabilirea gradului de leziuni corporale. Și când o să avem raportul de expertiză, atunci o să pornim urmărire penală și pe a doua cauză. În prevența lui au fost mai multe dosare penale, au fost examinate, și pe furt, și pe huliganism, și pe... Dar asta e situația. Până la urmă, judecata individualizează pedeapsa în dependență de circumstanțele care sunt stabilite. El este în vizor, noi și acum îl, hai spunem așa, pentru a-l audea pe cauza care o avem pornită, îl căutăm, pentru că adică el nu e oficial anunțat în căutare, dar sunt trebuit măsuri de a fi citat la poliție. Da, într-adevăr, au fost mai multe plângeri din partea cetățenilor, dar până la urmă toți, la diferite etape de examinare a plângerii, sau la poliție, sau la procuratură, sau în chiar în instanță de judecată, sau s-au împăcat cu el, sau și-au retras pretențiile. Și în cazurile astea, că atât timp cât este institutul împăcării și prevăzut de legislație, e clar lucru că atât poliția cât procuratura judecată sunt obligați, dacă se împacă părțile, într-o situație sau în alta, să încetezi urmările penală. Se retrage întotdeauna pentru că lui îi dă o drumă și îi adresează, îi impune, îi bate, cere banii înapoi. Că să dă ei, dar eu vine și te ugrăjești, te vine și... Nu, asta nu e și... Nici nu pot grăi pe tema asta. Pot grăi, nu că... Putem să mă spun. Noi, în cazul ăsta, permanent încurajăm cetățenii că se depui plângerea, noi să o examinăm. Important, vă spun de ce oamenii parcă sunt îngrijorați. Pentru că, da, într-adevăr, au fost careva plângeri, dar până la urmă persoana s-a împăcat cu ea. Cazul a fost încetat. Și toți își fac impresia că cineva are persoană care îl protejează. Dar nu e cu certitudine, pot spune că asta nu e legat cu protecția din partea organelor de forță.